My lover's got humor. She's the giggle at a funeral. Knows everybody's disapproval. I should have worshipped her sooner. If the heavens ever did speak, she's the last true mouthpiece. Every Sunday's getting more bleak. A fresh poison each week. We were born sick, you heard them say it. My church offers no absolutes. She tells me worship in the bedroom. The only heaven I'll be sent to is when I'm alone with you. I was born sick, but I love it. Command me to be well. Amen. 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 Take me to church. I'll worship like a dog at the shrine of your life. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me that deathless death, the good God. Let me give you my life. No master. Acum am înțeles de ce urla lumea. Tu încă n-ai scos din tine tot ce ai de spus. Poate mă înșel eu, dar tu ai ceva drame de scos din tine. Ai ceva tristețe de scos din tine. Și văd asta și îmi pare rău că trebuie să spun asta. Dacă greșesc, spune, mă înșel. Poate greșesc, nu știu nimic despre tine, dar asta văd eu, mă înșel. Tatăl meu a decedat când aveam doar 3 săptămâni. La 3 ani am fost dat într-un sistem de protecție a copilului, dar nu am crescut în centru de plasament, am crescut în familie de plasament. O familie normală, cu doi părinți foarte modești, la țară. Mama mea este recăsătorită cu un italian, deci este în Italia și are făcut familia acolo, e ok. Dacă vrei să faci această meserie, crede-mă că nu-i pasă nimănui ce avem în suflet. Eu am făcut o meserie la fel de grea, comedie. Și directorul meu de atunci îmi spunea la ce oră e mormântarea. Zic, la 1, la prânz. Ok, spectacolul e la 7, poți să vii. Deci, dramele noastre personale nu au nicio legătură cu scena. Pe mine m-a atins viața rău de tot. Și m-a și atins în același timp că a trebuit să fac pe comicul, știi? E o meserie blestemată, dar trebuie să o fac, că alta nu știu. Dacă tu vrei să faci dansul, e la fel. Ești artist și asta contează. Cred că asta contează cel mai mult pe scenă. Ești artist, că ești talentat și că ai ceva de spus prin dans. Calin, ești foarte bun. Ești foarte bun prin tot ceea ce faci. Deci poți să te liniștești. Vine momentul verdictului. Folosește tot ce ai în tine pentru a ne arăta ceva frumos. În etapa următoare, cu 4 de date.